O tânără în vârstă de 23 de ani susține că acum 3 ani a adus pe lume un copil fără să fi știut că este însărcinată, aflând practic cu doar 50 de minute înainte de a naște. În ciuda durerilor îngrozitoare, nici nu bănuia că este gravidă pentru că avea încredere că anticoncepționalele o protejează de sarcină. A născut o fetiță pe care o crește acum singură. Tânăra, pe nume Hannah Violet, postează des videoclipuri pe TikTok, unde vorbește despre experiența ei în ceea ce privește nașterea surpriză a fiicei sale. Ea susține că nu a știut că este însărcinată deoarece avea aceeași mărime la haine și folosea anticoncepționale. Nu exista nicio șansă să rămână însărcinată pentru că l-am anticoncepționale. Am aflat că sunt însărcinată cu 50 de minute înainte să nasc, a povestit tânăra mămică. Tânăra mămică a vorbit mai multe despre povestea ei legată de sarcină, dar și despre nașterea copilului său în alte videoclipuri postate pe TikTok. Ea a spus că s-a trezit într-o dimineață cu dureri puternice de stomac și spate. A fost transportată de urgență la spital cu suspiciune de apendicită, apoi s-a rupt apa. Hannah habar nu avea că este însărcinată, mai ales că s-a protejat în timpul relațiilor amoroase, așa cum a dezvăluit anterior, iar când a început să aibă dureri de burtă, a crezut că este pur și simplu constipată. M-am trezit într-o dimineață cu o durere de stomac și spate, credeam că sunt constipată. Tata m-a găsit apoi pe toaletă și mama i-a zis să sune la salvare. Ne-au spus la telefon că ar putea fi apendicită și o ambulanță este pe drum. Apoi au sunat înapoi și au spus că nu sunt ambulanțe disponibile și că tatăl meu trebuie să mă aducă la urgențe, a mărturisit tânăra. La spital a devenit evident că Hannah, care avea atunci în jur de 20 de ani, era pe cale să nască. Am ajuns la spital și au vrut să-mi ia sânge, dar mă durea prea mult ca să stau nemișcată pentru ca ei să introducă acul. Două secunde mai târziu mi s-a rupt apa și mi-au spus șocați că sunt în travaliu. Mi-au dus părinții într-o cameră să le spună că sunt pe cale să devină bunici. Apoi i-au cerut mamei să rămână cu mine și tata a rămas în sala de așteptare și l-au sunat și pe fratele meu. Au venit câteva moașe din partea cealaltă a spitalului și 50 de minute mai târziu am născut o fetiță. Tânăra susține că moașele nu au ajutat-o suficient, însă le este recunoscătoare paramedicilor. Născusem la 50 de minute după ce am aflat că sunt însărcinată, apoi a trebuit să stau 2 zile în spital cu niște asistente care nu mi-ofereau deloc sprijin. Totuși, paramedicul a stat lângă mine tot timpul după ce mi-a spus că sunt însărcinată și în travaliu și m-a ținut calmă pe tot parcursul nașterii fiicei mele, a mai mărturisit Hannah.